Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi jucăm pe simulator pentru că vine update-ul mare și sunt aici cu un prieten, dar nu vorbesc cu el. Așa. Și în 9 minute și ceva o să vină marele update și o să deschid giftul cu voi împreună. De-abia aștept să vină update-ul mare, pentru că am văzut pe YouTube că se bagă un update, nu mai țin minte ce update, dar cred că o să fie un update de vară. Și vă mulțumesc din suflet pentru 50 de abonați și vreau să vă zic că la 2000 de abonați fac cu Ștefan și cu Darius facem piesă. Și vreau să vă zic să intrați și voi repede pe simulator, pentru că mai e câteva minute și o să vină update-ul cel mare. Stați un pic. Scuzați că se blochează, dar na, așa face. Așa, și v-a zis și prietenul meu cel mai bun, în care am ajuns cu el în The Rooms. V-a zis și el salut la toți abonații mei în care m-au luat subscribe. Și vreau să facem mai repede 2000 de abonați, pentru că fac piesă cu Ștefan și cu Darius. Și vreau să vă zic că stați un pic, îmi dau un trade, nu știu ce vrea. Da. Așa, și vreau să vă zic că la 100 de abonați dau un gift. Stați un pic. Și de-abia aștept să vină update-ul, mai e 7 minute. Și să știți că la 100 de abonați dau eventul acesta, Party Penguin, și o să-i pun numele o să-i pun 100 de abonați. 100 de abonați. Ha, nu merge. Îi pun numele, nu știu cum îi pun, dar îi pun Nocivanu. Îl pun Nocivanu. Nocivanu. Și gata. Nocivanu. Mi-am pus numele Nocivanu și mai e 6 minute și vine marele update. Și mai de mult mi-a picat un huge party axolul, nu știu cum se pronunță. Și vroiam să fac cu el, să dau la vânzare cu, nu știu, dar acum s-a scumpit vreo 346 de gemuri, s-a scumpit huge-ul acela. Și vreau să vă arăt și toate exclusivele mele, să văd dacă mai am, că nu țin minte dacă mai am. Că na, nu cred că mai am. Ba da. Dar stai să văd unde sunt. Le-am pus în bancă. Am uitat. Să le iau din bancă. Au. Îl iau pe ăsta. Și pe ăsta și atât.
Și gata, l-am luat. Asta scrie pe el 5 point. Nu știu cine a scris pe el numele. Și mai e 4 minute 40 de secunde și vine marele update. Acum o să stăm 3, nu știu, cu cineva. Poate avem noroc și ne dă ceva. Așa, nu răspunde nimeni la trade. Tot asta, nu. Și mai e 4 minute, 4 minute și vine marele. Și nu uitați că postez mâine, poi mâine un vlog când mă joc Doors Super Hard Mode. Nu prea știu la Super Hard Mode, că nu mai m-am jucat de mult, dar am supraviețuit de 15 ori, 13 ori la Hard Mode, dar acum nu prea mai știu, că nu mai m-am jucat nimic pe Hard Mode, decât pe ăla normal. Și o să vină marele update și o să deschidem giftul pe care ni-l dă. Ba nu. Nu știu, da, îl deschidem. Putem cu el să-l dăm la un gem, să-l dăm pe Trading Plaza, dar nu avem 100 de milioane de gemuri. Și așa că o să-i fac un cadou lui Ștefan, prietenul meu cel mai bun. Și îi dau acest pet și scriu numele. Ștefan empty. Așa, Ștefan empty. Am scris acolo, fac vlog, GG. Și mai dăm și 10 de gemuri. Și gata. Sper să-l țin, nu să-l vinzi, ca să-l țin la tine de amintire de la mine când ți-am făcut surpriza pe Simulator, dacă te uzi la vlogul acesta. Și vreau să mă duc aici, să intru la shop aici. Și vreau să fac rol de hoverboard și mai ne trebuie 10 puncte și la mou. Dar nu se merită să iau, se merită să iau hoverboard-ul. Și vreau să vă arăt hoverboard-urile mele. Este Higtech hoverboard. Aici este Purple hoverboard. Și mai mult. Și vine marele update. Să mă duc aici la exclusiv. Ba, nu la exclusiv. Dar nu pot să am nimic. Și mai e un pic și vine update-ul. Vă făcând de vine update-ul cel mare. Yeeey! Și merită să dau cu 2, dar îl deschidem. Scuzați că se deschide așa greu, dar așa este la mine, jocul se buguiește. Și deschidem și haide. Să vedem cine pică. Nici nu se vede giftul că deschid. Da, nu știu. E buguit jocul la mine. Da, scuzați că e buguit jocul, dar așa face uneori. Și la alții. La băiatul la cele. E al meu? Nu.
Bă, ce are? E buguit? Da, e buguit, ca de obicei. Da. E buguit jocul. Ia, asta e al meu, da. Nu, iar. Și acest event o să-l dăm cadou la un abonat de-al meu când facem 100 de abonați. Cine vrea să scrie în comentarii numele lui când facem 100 de abonați. Eu sper că v-a plăcut acest vlog și nu uitați să dați un subscribe și un like. Pa!